Salutare tuturor, eu sunt Teo, TheGamer7, a.k.a. TheGamer7 și astăzi o să facem un episod de Minecraft Pocket Edition cu Cosmin Ilian 2003. Salutare toată lumea. Și nu știu de ce, dar nu pot să-mi schimb numele, mă cheamă Steve. Uitați pe el, îl cheamă Cosmin Ilian și astăzi o să jucăm pe o mapă de multiplayer din Toy Story. Să-l găsim pe Cosmin Ilian. Lume, eu sunt într-o fel de cameră cu... What the fuck, ce mă ăsta? Dar eu sunt mic. Uite câta casa de mare. Nu mai tu ești mic. Eu ies pe ușă. Nu, eu zbor. E mapă pe multiplayer. Uite câta ușa de mare. Ce mă fac te uși? Dar tu unde ești? Sunt într-o cameră Sunt lângă un fic. cu de asta pentru pisici. Hai, Bă, eu dau să se... Stai puțin. Dau te văd, să merg repede. te văd. Stai, nu găsesc aia. Te văd, dar nu mi ți-a făcut mapa. Bă, tu ai băgat pauză? Da, sunt eu și cu tine. Pot să-ți dau kick. Hai să te străgui. Uite mă, mi-arată Steve 6023 și în paranteză TheGamer7. Și nu dat? Bă, mie... Bă, mie merge încet ăsta. Ieșim și intrăm pe alta că mie nici nu mi ți-a făcut mapa, că e prea mare. Mie da. A, te găsești, eu ce mic ești. Sunt în spatele tău. Bă, te văd. Vină mai încoa, că nu pot. Gata, te văd. Ce faci, mă? Hai să văd. Hai, salut, hai să mergem și să explorăm casa. Ok. Ficus! Vine la tine. Bă, ce viteză are ăsta? Hai pe aici, hai pe aici, hai pe aici, hai pe Uite, aici. Ficus, ia uite. Eu ce că ăla mare. Ce naiba aici? Asta, Aici e camera uite, copilului. ce mă ăsta? Intrai într-o cameră, unde ești? Sunt pe monstru. Sunt lângă monstru aici. Păi și eu tot acolo sunt, uite-mă aici. Hai sub pat. Îi lipsește puțin de creier. Hai sub pat. Mamă, eu sunt sub pat. Vino sub pat. Supat? Da, vino sub pat. Eu sunt sub pat. A, da? Stai Da. puțin. Pum, am apărut. Îți dau un mesaj. Mamă, Hai să-ți dau un mesaj. ne merge în lag. Ei, mie nu. Vezi că dădui un mesaj. Și eu. Oh, vezi că e sub pat lângă mine. Sunt lângă tine aici. Eu mă Da. duc să fac puțin parcurs, că văd de pe aici că e ceva parcurs. Da, și ce fac eu acum? Mi-e frică. Ce? Sparg geamurile toate și ies pe sus. Eu am niște lag. Nu-i problema. Eu n-am, mai ești șmecher. E mapa ta. Știu. Așa aveam și eu pe mama ta. Aoleu, se auzi. Ce Hai, poți să ies, poți să ies. Nu pot să ies de pe aici. Bă, Ok, ești unde ești? Auzi unde ești? Afară. Sunt pe găsit, acoperiș, am mă găsit. vezi? Mă duc altundeva. Te văd. Vină mă încoa. Nu plecai. Bă, nu mă lăsa. Vin aici. Bă, dar suntem pe survival acum, știi? Câți părsoi aici? Nu pot face. Nu știu unde sunt. Știu unde sunt acum. Unde? Știu unde sunt. Sunt aici lângă la ușa Ce camerei. mă asta? Sunt la ușa camerei, mă vezi? Aia e păpușă. Da. Tu ești tot în camera aia? Da. Am gata, te văd. Unde ești? Că nu te văd. A, ești pe sus. Veni și acum. Hai să intrăm aici, în asta, în camera asta. Vino după mine. Mamă, e ușa secretă. Hai să... Eu, cum veni și bă, mă mor eu. Spargem. Eu nu pot sparge. Unde ești? Eu stau aici, uite, mă sparg ușa ca să intru în ea. A, nu se poate sparge. Am găsit ceva, vină la mine. Unde ești? Aici. A, te văd. Uite. Gaură pentru șoricei, ce e acolo? Nu ajung și aici. Nu pot sparge. Ce e asta? Nu ajung la altă cameră. De ce nu pot să spargi? Eu pot. Că e mapa ta de aia. Uite, vezi? Eu nu pot sparge. Da, zici, mai șmecher eu. Păi zi mie că sparg eu. M-am făcut și gaură pentru șoricei. Chiar cu gaura. Da. Hai să sărim, hai să mergem altundeva. De aici. Hai în camera, bă. Hai în camera. Nu, hai în altă cameră. Păi, Sau, hai vină după mine. Eu zbor, că merg mai repede. Hai după mine și uite aici am cu o cameră. Cu un broscoi. Sau un T-Rex, ce e Omule. ăsta? Omul la mine nu mi s-a făcut mapa, nu pot merge mai mult. De ce? Nu mi s-a făcut mapa. Nu contează, vin eu la tine. Eu vreau în camera aici. Mă întreb ce e. O trapă e aici. Nu înțeleg. Na, de fapt sunt pe creativ, dar... Dar nu arată nimic aici. Păi, fac și aici. Să iau o sabie, ceva. Am ajuns undeva unde nu cred că e bine.
Da, și cred că Ce-ai făcut? nimic, n-am găsit ceva. Nu vrei să știu unde am ajuns. Dacă vin și eu. Că aici mă plictisesc. Bă, tu mă vezi? Cactus aici, ce e ăsta, palmier? Nu te văd că sunt pescări acolo. Mă duc în camera de jos. Eu sunt în camera... Tot în camera aia ești. Nu în camera aia, am ieșit prin casă. Eu ies prin gardul ăsta, prin ăsta, cum zice mă, prin balustrada. Ai, de Au o sparg. Gata. Sunt în cameră, uite toată telecomanda. Mamă, cât telecomanda și un T-Rex pe pat. Te văd, dar eu nu pot ajunge până acolo. Vin eu, sărăcăle. Hă? Săracule, vin eu după tine. Mapa aia, ce să faci? Apăs pe butoanele, le spar butoanele. Ia. Eu. Nu ne arată nimic acum. Gata. Acum sunt unde și la început. E o plasmă. Eu stau pe asta, pe telecomandă pe canapea. Stai un pic. Bă, M-am oprit filmarea. Nu-mi place, bă, hai altă mapă, că eu nu pot merge mai mult. stai puțin. Da, ce pe aici? Cred că o să pun pe pauză, oameni buni, și o să intru pe altă mapă, că asta nu-i merge lui Cosmin. Și cred că o să opresc, o să pun pe pauză filmarea, deci ne vedem pe altă mapă. Gata, am revenit. Cu o nouă mapă. Aici e cu Cosmin Ilian, ce schimb șmecherare. Știu. Și tu la fel. Și cu numele tău frumos. Dar uitați câte săbi am! Eu n-am nimic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 săbi. Sau 10. Mamă, ce casă ai în ea! Hai în ea! Direct, sparg. Ce direct? Nu mă vezi pe mine. Eu cum te duci, bă, mie merge în lag. Nu mă ție. Mamă, ce lag am. Și eu. Am blocat un pic. Ia, ce e aici? A început să nu mai meargă așa de rău. Da, nici am nimic chiar. Ia, ce e aici? Ce scrie aici? Bă, nu pot să sar, e creativ. Da, e creativ. Hai să intrăm. Spargem astea. Hai că sparg eu. Care nu cât ai dat? Bă, nu merge să sparg. Nu merge să sparg. Intrăm pe altundeva, altă misiune. Tu ca mine. Gata, am intrat. Pe unde? Vine. Eu intru pe un geam. Eu am intrat pe ușă. Bă, deci eu sunt departe. Ia stai. Eu sunt undeva departe aici. E ca sinistru, frate, casa asta. Stai că vin și la tine. Eu nu pot să sparg. Eu nu pot sta singur. Bă, eu nu pot să sparg, ești nebun? Vino după mine. Păi nu te văd. A, te văd, ești acolo. Hai tu la mine. Vino mă la mine. Uite-mă aici. Intre ușor la mine, vino. Dar cum spărsăși? Că chiar eu făcui mapa și tu nu Păi, pot. nu pot sparge, dar pot face altceva. Ce? Când sparg, dacă mă grăbesc repede, pot să merg așa prin pereți sau nu știu ce. Bă, ești nebun? Stai că nu mai pot Hai merge. că mă grăbesc și eu. Nu pot. Vino la mine. Sunt lângă tine, în spatele tău. Bine. Uite cum faci. Stai la ușă, spargi la ușă și treci așa prin ea. A, uite aici o ușă. Păi de asta. Spargi la ea și intri prin ea așa. Mergi așa repede. Deci să poți sparge. Fără sabie. Bă, eu sparg, tu doar mergi. Mergi așa prin Păi ea. merg și nu merge. Bă, tu mergi măcar. Bă, eu pun toporul. Nu-l găsesc. Hai că te aștept pe aici. Mă uit ce mai e. Papa. Gata, cu toporul pot să sparg. Gata, spar tot. Sunt distrugătorul. Bă, e lavă. Te văd. Bă, eu urc pe scările astea foarte frumoase desenate. Să nu mă vezi. Cred că închidem și episodul. La 10 minute, 11 închidem și episodul, că nu prea mai Eu am avem. deja 8 minute. Eu am 9. Eu am trecut. Au zombie. Unde e fratele meu zombie? Nu-mi găsesc fratele. Stați că pun puțin pe pauză, vreau să merg undeva. Hai că bag și pe tot. Am început iar, am revenit, ia uite-l pe Cosmin Ilian aici lângă mine, bă, hei, tu. Ce vrei, Steve? Dacă ai spus dată Steve, suntem la bibliotecă, boss. Hai să ne băgăm prin labirintul ăsta de la bibliotecă. Nu e chiar labirint. Ba, cam e, hai, să ne Stai, jucăm am găsit niște vați butoane. ascunsele.
Poți ascunde, a uitat că pot să-ți văd numele. Da. Țeapă, uite, îți văd numele. Țeapă, Hai, da? hai să ne bătem. Unde ești, mă? Bă, ce faci, mai să ne bătem? Mă vezi? Hai să ne bătem. Mă vezi? Unde sunt? Unde sunt? Spar biblioteca. Ia zi, unde Hai, mă, sunt? să săpăm în Găsește-mă. pământ. Eu sap în pământ. Nu mă lăsa singur? Păi, Băi, tu și unde intrai? stai că vin. Într-o cameră secretă. Am picat. Bă, vin lângă mine. Nu știu, am picat. Hai, uite o ușă acolo secretă, hai după mine. Ușile tale. Bă, intrai undeva. Sunt lângă tine. Ce e aici, mă, Ne-am jacuzzi? întors, ne-am întors. Ceală. Da, mai Deci el neatent, câteodată, da. așa e el. Dar eu sunt deștept, mie nu sună telefonul. Fă, mami. Nu contează, vorbesc eu încolo. Ia vină încoa. Mai stau, zici și încheie. Bă, ce aici? Bă, ești nebun, vină lângă mine. Sunt aici. La. Nu cred. Ce e asta? Am găsit ceva aici. În loc, stai că vezi, să vezi ce fac. Ce e asta, mă? What? Ia. Moneta asta nu face nimic. O să auzi ceva. Bă! Nu cred că poți să dai cu TNT. De ce? Că nu merg, uite. Nu. Cred că știu eu o cale. Stai, lasă că dau cu lava. Pun lava pe ele. Da, gata, dau foc la casă. Bă, ești lângă lavă. Bă, te iei foc. Și Lași foc. eu stau lângă TNT. Nu explodează. Știu. Dar îi dau foc la Am luat casă. casa foc. Uite găurul în casă. Hai, mă, să-i dăm foc acasă, că-i din lemn toată. Sunt subtile. Gata, am murit Sunt aproape. subtile, bă, sunt subtile. Și cred că cam atât a fost cu acest episod de Minecraft multiplayer. Eu sunt Teo, Echito Gamer 7. Iar eu sunt Cosmilian 2003 și ne vedem Și data viitoare. Pa, pa! Hai, pa!